Oamenii legii avertizează pe șoferi să-și ia măsuri de prevedere în condițiile în care meteorologii au emis o informare meteo de nisori, precipitații mixte și depuneri de polei în zilele de 4 și 5 ianuarie. În această perioadă, în Dobrogea și trecător în sud-estul Munteniei, precipitațiile vor fi mixte și se va depune polei. În general, acestea vor fi slabe cantitativ, dar deoarece vor fi mixte, vor favoriza formarea poleiului, în special în regiunile sudice. Datorită neadaptării vitezei la condițiile meteo nefavorabile la sfârșitul săptămânii trecute pe strada Poporului din Megidia a avut loc o coliziune între două autoturisme, soldată doar cu pagube materiale. Pe această cale, oamenii legii atrag atenția șoferilor că în timpul deplasării cei de la volan trebuie să manifeste permanent prudență, să reducă viteza de deplasare în zonele cu carosabil alunecos, precum și în apropierea trecerilor pentru pietoni și să-și asigure o bună vizibilitate din autovehicul. Având în vedere condițiile meteo înregistrate în aceste zile, respectiv căderi de zăpadă și depuneri de polei, recomandăm conducătorilor auto să circule cu prudență, să aibă tot timpul asupra lor nisip, sare atunci când fac deplasări mai lungi și implicit cauciucuri de iarnă. Se preconizează ca în noaptea de marți spre miercuri să se depună polei, așa că să fie foarte atenți la deplasări, să evite pe cât posibil deplasările pe timp de noapte. O atenție deosebită se cere pentru respectarea indicațiilor agenților de circulație și a lucrătorilor Companiei Naționale de Autostrăzi și Drumuri Naționale în cazul interzicerii temporare a circulației pe unele sectoare de drum.